Înaintea celui cu chip și nevinovăție îngerească a vrednicei slugi a Domnului nostru, Sfântul Pantelimon, care prin nestrămutată credință s-a învrednicit a sta alături de scaunul nemuritorului împărat. Ridică rugăciunea noastre și cerem să ne asculte durerile și cu puterea ce este dată de la Dumnezeu ca un cerceteze de grab și să înlăture de la noi bolile sufletești și trupești, ca izbăviți fi platoșa bunătății sale, între săltări de bucurie să-i cântăm. Bucură-te, mare mucenic, și tămăduitorule Pantelimoane. Din pruncie ți-ai păstrat sufletul curat, mucenice, căci Maica ta cu mare grijă ți-a sădit în inimă credința în dulcele Iisus, pe care mai târziu bătrânul Ermolae, stropind-o cu apa cea vie pe care și el o avea de la împăratul cel nemuritor, ai părăsit păgânătatea și ți-ai deschis larg sufletul să primești pe Hristos pentru care îți cântăm. Bucură-te, Sfinte, cu adâncă judecată, bucură-te că dreaptă ți-a fost credința urmată. Bucură-te al pieritorilor zei disprețuitor, bucură-te al blândului Iisus următor, bucură-te că după Domnul ai însetat, bucură-te că dreapta răsplătire ai căpătat, bucură-te că n-ai ținut la bogății pământești, bucură-te, cel ce ți-ai adunat comorii cerești! Bucură-te, cel ce stai între cetele sfinților! Bucură-te, ajutătorul năpăstuiților! Bucură-te, podoaba creștinilor cea neprețuită! Bucură-te, mângâierea noastră mult dorită! Bucură-te, mare mucenice!
și tămăduitorule Pantelimoane. Bucură-te, mare mucenice, și tămăduitorule Pantelimoane. De mic rămas fără mamă sfinte, ai fost dat de tatăl tău la învățătură păgânească și la meșteșugul vindecărilor cu puterea zeilor. Dar ca o trestie neînfrântă ai rămas în mijlocul vânturilor vrăjmașe și nu ai găsit alinare până ce n-ai aflat calea Dumnezeului celui adevărat, căruia îi cântăm. Aleluia! Adânc fiind rănit de dragostea în Hristos, când veneai de la Ermolaie și ai întâlnit pe copilul mușcat de viperă, atunci întâia oară te-ai rugat în genunchi lui Dumnezeu, de la care a și venit mântuirea, căci copilul a înviat, vipera a murit, iar tu ai primit botezul și te-ai împărtășit cu trupul și cu sângele Domnului. Pentru aceasta te lăudăm așa. Bucură-te, tinerețe, închinată lui Hristos! Bucură-te, nădejdea bolnavilor, cea cu folos! Bucură-te, cel ce știi să înalți la ceruri rugăciuni! Bucură-te, cel ce peste noi reverși minuni! Bucură-te că Domnul putere ți-a dat! Bucură-te, cel ce copilul l-ai înviat! Bucură-te, bucuria multor îndurerați! Bucură-te, uimirea multor învățați! Bucură-te, ostaș neînvins al lui Hristos! Bucură-te că ai aprins credința creștină în inimile multora! Bucură-te, întoarcerea multor rătăciți! Bucură-te, mângâierea celor amărâți! Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane! Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane! Deși cu trup omenesc pe pământ, sufletul ți l-ai înălțat spre cer. Pentru aceasta cu dreptate te privesc credincioșii ca pe o stea cerească, de unde vine raza mântuirii în toate necazurile, drept care împreună cu tine cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Mult ai pus, sfinte, ca să întorci de la închinarea de idoli către Domnul chiar pe tatăl tău, dar el tot păgân a rămas, până ce a văzut tămăduirea pe care ai dat-o în numele lui Hristos unui orb și atunci împreună cu acela a primit botezul. Pentru aceasta primește de la noi această laudă. Bucură-te, cercetător al durerilor, bucură-te, vindecător al orbilor, bucură-te, cel ce dai lumina ochilor trupești și a celor sufletești, bucură-te, sfărâmător al curselor diavolești, bucură-te, al sufletului tău vânător, bucură-te, al doctorilor doctor,
Bucură-te că lucrezi cu puterea lui Dumnezeu. Bucură-te că în tine nădăjduiesc și eu. Bucură-te, stăvilar al potrivnicilor. Bucură-te, lauda îngerilor. Bucură-te, a păgânilor uimire. Bucură-te, a mamei tale bucurie. Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane. Ca norul ce umbrea pe evrei în pustie, astfel te-ai arătat Nicomidiei și apoi întregii lumi. Căci oricine aleargă la tine cu credință găsește alinare, fiind împuternicitul și alesul Domnului, căruia pentru darul ce ți-a dat îi cântăm, aliluia. Aleluia! Ca fulgerul s-a răspândit vestea bunătății și a minunilor tale sfinte, făcând să se îngrijoreze învățătorii păgâni, care îndată au cerut împăratului pierderea ta, ca unuia ce ești părtașul lui Hristos, dar tu nebătut ai rămas în credință, pentru care îți cântăm așa. Bucură-te, cel ce ți-a împărțit moștenirea săracilor, bucură-te, cel ce prin case și închisori milostenie și tămăduire aduci celor necăjiți. Bucură-te, îngrozirea păgâneștilor conducători! Bucură-te că deșertăciunea păgânească vrei să omori! Bucură-te, cel ce împăratului ai fost împotrivitor! Bucură-te că Hristos în luptă ți-a fost întăritor! Bucură-te că mulțime de mucenici ți-au pregătit! Bucură-te, cel ce cu răbdare chinurile ai suferit! Bucură-te că mulți, privindu-te, cu tine au crezut! Bucură-te, cel ce Domnului noi mucenici ai făcut! Bucură-te, cel ce simți bucurie închinuit! Bucură-te, cel de la care moștenim frumoase pomeniri! Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane! Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane! Cele ce pentru păgâni erau de preț, pentru tine erau fără de preț, iar cele fără de preț la ei erau de mare preț la tine. Căci ai disprețuit dregătorile și bogățiile vremelnice cu care erai ispitit, pentru a câștiga bunătățile nepieritoare de la Dumnezeu, căruia îi cântăm, aliluia! Aliluia! Neînduplecat, văzându-te, împăratul a poruncit să fi spânzurat golbele, cu fiare să fii sfâșiat și cu făclii ars
Dar nepieritorul împărat ne-a atins, te-a păstrat spre uimirea tuturor, de care lucru și noi, minunându-ne, strigăm ție. Bucură-te că ai dovedit împăratului puterea lui Dumnezeu, bucură-te că un vechi slăbănoc s-a tămăduit prin darul tău, bucură-te că păgânătatea de rușine a rămas, bucură-te că vrăjmașii ți-au cerut noi torturi într-un glas. Bucură-te, Sfinte, care ți-ai pus trupul spre chinuri, bucură-te cel pătruns de credință adâncă. Bucură-te că gândindu-te la Domnul te-ai mângâiat, bucură-te că Hristos în chipul lui Ermolae ți s-a arătat, bucură-te că fiarele cu care erai sfâșiat ca ceara s-au înmuiat, bucură-te că de pe lemnul chinurilor sănătos ai fost slobozit, bucură-te că făcliile cu care erai ars s-au stins, bucură-te că înfocată credință în inimile multor ai aprins, bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane. Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane. Pe gânduri ai pus pe cei ce te chinuiau, Sfinte, și încruntați la față și la suflet se întrebau, de unde ai atâta putere și de ce zei nu te pierd? Atunci au iscodit noi chinuri pe care tu, primindu-le, încrezător în puterea lui Dumnezeu, cântai, Aleluia! Aleluia! Plumb mult într-un cazan punând și sub limbile focului topindu-l, ai fost aruncat în această văpaie cu nădejdea deșartă că acolo se va sfârși cu tine. Dar tu, viteazule mucenic, iarăși nevătămat ai rămas, precum mai înainte Dumnezeu păzise pe slăvitul apostol Ioan. Pentru aceasta strigăm ție. Bucură-te, floarea nădejdilor către Dumnezeu, bucură-te în boli și necazuri, izbăvitorul meu. Bucură-te pentru noi, păcătoși, a lui Dumnezeu îmblânzitor. Bucură-te al rugăciunilor noastre către Domnul purtător. Bucură-te, tare sprijinitor al copiilor noștri, bucură-te în destularea cea bună a caselor noastre, bucură-te, rouă ce inimile răcorești, bucură-te, cel ce de asupriri ne izbăvești, bucură-te, vindecarea celor ce de la oameni nu-și găsesc alinare, bucură-te că din valurile deznădejdilor prin tine aflăm izbăvire, bucură-te, cel ce văpaia plumbului ai răcorit, bucură-te, cel ce cu nună neveștejită ți-ai pregătit, bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane. Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane. Zilele
zile de-a rândul ai fost muncit, Sfinte, dar acestea mai multă răsplătire ți-au adus și mulțumirea mai mult ți-a crescut. Când cu chinurile tale dor mare ai aprins în inimile multora, să părăsească zeii și să treacă la Hristos cântându-i Aliluia. Piatră ți-au legat la gât Pantelimoane și în mare ai fost aruncat, dar stăpânul mărilor și pe tine și piatra a făcut-o ușoară și plutitoare, căci ai mers pe luciul apei ieșind la mal. Deci și noi, bucurându-ne și minunându-ne, îți cântăm ție. Bucură-te, Cel ce nu te înfricoșezi de chinuri, viteazule! Bucură-te, Cel înarmat cu bărbăție și credință, alesule! Bucură-te, al puterii firii înfrângător! Bucură-te, al adâncului mării stăpânitor! Bucură-te, plutitorule deasupra apelor! Bucură-te, viețuitor deasupra ispitelor! Bucură-te, tinere plin de mireasmă duhovnicească! Bucură-te, dobânditor de slavă cerească! Bucură-te, liman al celor îngreuiați! Bucură-te, mulțumirea celor îndurerați! Bucură-te, răspânditorule al credinței! Bucură-te, iubitorule al umilinței! Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane! Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane! Nici tinerețea, nici nevinovăția și nici puterea minunilor tale n-au schimbat inimile chinuitorilor, ci mai rău, sporind în mânie, iscodeau alte pătimiri pentru tine. Crezând că pot pune lumina sub obroc, iar tu, făclie mai luminoasă, te-ai arătat spre bucuria lui Dumnezeu, cântând Aliluia! Aliluia! Neîncetat ai fost ispitit cu bunătăți și cinstiri lumești, dar ca pe niște curse în calea către cer, judecându-le, ai fost aruncat în mijlocul leilor. Și neliniștiți te-au privit, dorind să-ți vadă trupul sfâșiat. Dar stăpânul tuturor gurile fiarelor a închis, pentru aceea cântăm ție. Bucură-te, Cel ce ești cu nevinovăție încununat! Bucură-te că pentru nevinovăție la chinuri ai fost dat! Bucură-te că lupta cea bună ai luptat! Bucură-te că Dumnezeu minunat te-a arătat! Bucură-te, lumină ce sub obroc nu s-a putut pune! Bucură-te, viețuitor plin de fapte bune! Bucură-te, Cel ce bunătățile lumești cursele socotești! Bucură-te că te-ai făcut asemenea oștilor cerești! Bucură-te, noule Daniile aruncat în mijlocul leilor!
bucură-te că fiarele s-au făcut asemenea mieilor. Bucură-te că vrăjmașii să te piardă au dorit. Bucură-te că Hristos nevătămat te-a păzit. Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimone. Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimone. Văzând tăria ta sfinte, mulți din păgâni au crezut în Hristos, pentru care lucru împăratul de mânie a fost cuprins, iar tu, Pantelimoane, te veseleai pentru vânări de noi suflete, cu care și noi cântăm lui Dumnezeu. Aliluia! Roată cu cui ai fost chinuit, dar roata s-a sfărâmat, lovind pe mulți necredincioși și fermecător, socotindu-te, ai mărit pe preotul Ermolae, dascălul tău. Atunci cu trei ostași te-au însoțit sfinte spre a-l aduce împăratului, care și lui îi dorea sfârșitul. Deci pentru noua jertfă ce prin tine se pregătește, strigă. Bucură-te, propovăduitorul dumnezeieștii credințe, bucură-te, cel ce înfrunți mâinile aprinse, bucură-te că pe roata ai fost strujit, bucură-te că de creștinătate ești preamărit. Bucură-te, cel ce ai fost socotit vrăjitor, bucură-te, căci cu Hristos te-ai arătat biruitor. Bucură-te, al lui Ermolae de mucenicie vestitor, bucură-te, căci cu dascălul tău ești pătimitor. Bucură-te, că ucenici ai lui Ermolae, Ermip și Ermocrat s-au arătat. Bucură-te că la moartea lor pământul s-a cutremurat. Bucură-te, cel ce treimii pe pământ ai slujit. Bucură-te că prin vindecare doctor al Domnului te-ai dovedit. Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane. Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane. Zadarnice au fost chinurile păgânilor sfinte, căci drumul ți-a fost drept către Hristos. Pentru aceasta te-ai învrednicit de darul tămăduirilor, cel verși tuturor celor ce cu credință vin la tine cu rugăciuni și cu care cânți lui Dumnezeu. Aliluia! Laudă văzându-te cu ochii minții, că ai fost prins și izbit ca un răufăcător spre marginea Nicomidiei, unde ți se hotărâse tăierea capului, și tu mai liniștit și mai vesel te-ai arătat. Pentru aceasta din nou primește această laudă. Bucură-te, cel ce loviri ca Domnul ai primit, bucură-te că pentru Iisus toate ai suferit, bucură-te că în chinuri Domnului slavă dădeai,
Bucură-te că împărăția cerească cu dor o căutai. Bucură-te că numele din Pandeleon ți-a fost schimbat. Bucură-te că glas din cer Pantelimon te-a chemat. Bucură-te că după nume ești mult miluitor. Bucură-te că după fapte ești mult îndurător. Bucură-te că fața ca de înger ți s-a făcut. Bucură-te că chinuitorii în lături s-au abătut. Bucură-te că spre lovire călăi ai îndemnat. Bucură-te că abia îndrăsnind capul ți-au tăiat. Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane! Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane! Cu durere drept credincioși au privit sfârșitul tău, Pantelimoane, căci tu le-ai fost flacără nestinsă a dreptei credințe, miluitor al celor lipsiți și vindecător al celor bolnavi, dar ne mângâiem că te-ai suit la Dumnezeu, de unde nu încetezi a privi spre mulțimea ce te cheamă în rugăciune. Și izbăvind-o de dureri, cânți lui Dumnezeu, aliluia! Aliluia! Senin la suflet și plând la chip, ți-ai primit sfârșitul, trecând astfel în împărăția cerească, unde ești întâmpinat de Sfânta Treime și așezat de-a dreapta sa, mărit de sfinți și de puterile cerești, pentru care laudă ca aceasta îți aduce. Bucură-te, mireasmă, ce până la cer te-ai ridicat! Bucură-te că Duhul tău treimii l-ai încredințat! Bucură-te mult, plânsule de credincioșii pământului! Bucură-te mult, lăudatule de puterile cerești! Bucură-te a lui Ermolae, Erim și Ermocrat, bucurie! Bucură-te cu înaintașii mucenici împreună viețuire! Bucură-te că de pământ nici de cum nu te-ai depărtat! Bucură-te că în rugăciuni pe orice credincios ai ascultat! Bucură-te, albină, ce te-ai îmbogățit în fapte bune! Bucură-te că ai fost încoronat cu nepieritoare cunun! Bucură-te, piatră la temelia creștinătății! Bucură-te, înfrângător al păgânătății! Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane! Mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane. Lupta cea bună ai luptat, credința ai păstrat, mulțumindu-ți sufletul că ai urmat lui Hristos, iar pentru noi ai rămas vrednic pildă, ca privind la tine să-ți urmăm credința și în ispite să ne înarmăm cu armele tale și biruitori să mulțumim lui Dumnezeu cântând, aliluia! Aliluia!
după moarte ai săvârșit minuni pantelimoane, căci în loc de sânge, lapte a curs din grumazul tău. Și măslinul de care ai fost legat spre tăiere, în vederea tuturor s-a umplut de roade. De aceea iarăși auzi de la noi: bucură-te, bucuria Tatălui, bucură-te, lauda Fiului, bucură-te, desfătarea Duhului Sfânt, bucură-te, miluirea celor de pe pământ, bucură-te, izvor nesecat de tămăduiri, bucură-te, izbăvitor de chinuri, bucură-te, doctor sufletesc și trupesc, bucură-te, alesule al Tatălui Ceresc! Bucură-te, Cel ce liniștești sufletele! Bucură-te, Cel ce îmblânzești cugetele! Bucură-te, Cel ce scapi de urgia dușmanilor! Bucură-te, Cel ce înlături norul suspinelor! Bucură-te, Cel ce primești gândurile și puterile! Bucură-te, Mare Mucenice și Tămăduitorule Pantelimoane! Mare Mucenice și Tămăduitorule Pantelimoane, ție îți vărsăm durerile noastre de multe feluri și tu, fără întârziere, cu puterea ce o ai de la Dumnezeu, spre care ne ești mijlocitor, auzind suspinuri înăbușite în noapte, în zi, în pat de suferință, în călătorii, fii celor ce se roagă ție, după nevoile fiecăruia. Celor neliniștiți liniștitor, celor asupriți apărător, celor în primejdii izbăvitor, celor învăluiți în păcate scutitor, rătăciților îndrumător, bolnavilor de plin vindecător, orfanilor tată, văduvelor părinte, soților întăritor în căsnicie, celor porniți cu răutate îmblânzitor și ne întărește în fața necazurilor, căci suntem slabi și istoviți sfinte. Și astfel, cu puterea ta, descătușați de amărăciunile noastre, să petrecem în mulțumire cântând lui Dumnezeu. Aliluia! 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 Sfinte, Mare Mucenice și Tămăduitorule Pantelimoane, ție îți vărsăm durerile noastre de multe feluri și tu, fără întârziere, cu puterea ce o ai de la Dumnezeu, spre care ne ești mijlocitor, auzind suspinuri înăbușite în noapte, în zi, în pat de suferință, în călătorii, fii celor ce se roagă ție, după nevoile fiecăruia. Celor neliniștiți liniștitor, celor asupriți apărător, celor în primejdii izbăvitor, celor învăluiți în păcate scutitor, rătăciților îndrumător, bolnavilor de plin vindecător, orfanilor tată, văduvelor părinte, soților întăritor în căsnicie,
Mântuire celor porniți cu răutate în plânzitor și ne întărește în fața necazurilor, căci suntem slabi și istoviți, Sfinte, și astfel cu puterea Ta descătușați de amărăciunile noastre, să petrecem în mulțumire cântându-Lui Dumnezeu. Aliluia! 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 Sfinte mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane, ție îți vărsăm durerile noastre de multe feluri și Tu, fără întârziere, cu puterea ce o ai de la Dumnezeu, spre care ne ești mijlocitor, auzind suspinuri înăbușite în noapte, în zi, în pat de suferință, în călătorii, fii celor ce se roagă ție după nevoile fiecăruia, celor neliniștiți liniștitori, celor asupriți apărător, celor în primejdii izbăvitor, celor învăluiți în păcate scutitor, rătăciților îndrumător, bolnavilor de plin vindecător, orfanilor tată, văduvelor părinte, soților întăritor în căsnicie, celor porniți cu răutate în blânzitor și ne întărește în fața necazurilor, căci suntem slabi și istoviți, Sfinte, și astfel cu puterea Ta descătușați de amărăciunile noastre, să petrecem în mulțumire cântându-Lui Dumnezeu. Aliluia! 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 Din pruncie ți-ai păstrat sufletul curat, mucenice, Maica Ta cu mare grijă ți-a sădit în inimă credința în dulcele Iisus, pe care mai târziu bătrânul Ermolae a stropit-o cu apa cea vie pe care și el o avea de la împăratul nemuritor. Înțelegând aceasta, ai părăsit păgânătatea și ți-ai deschis larg sufletul să primești pe Hristos. De aceea îți cântăm. Bucură-te, Sfinte, cu adâncă judecată, bucură-te că dreaptă ți-a fost credința urmată, bucură-te al pieritorilor zei disprețuitor, bucură-te al blândului Iisus următor, bucură-te că după Domnul ai însetat, bucură-te că dreaptă răsplătire ai căpătat, bucură-te că n-ai ținut la bogății pământești, bucură-te cel ce ți-ai adunat comori cerești, bucură-te cel ce stai între cetele sfinților, bucură-te ajutorul năpăstuiților. Bucură-te, podoaba creștinilor cea neprețuită! Bucură-te, mângâierea noastră mult dorită! Bucură-te, mare mucenice și tămăduitorule Pantelimoane! Înaintea
celui cu chip și nevinovăție, îngerească a vrednicei slugi a Domnului nostru, Sfântul Pantelimon, care prin nestrămutată credință s-a învrednicit a sta alături de scaunul nemuritorului împărat. Ridică rugăciunile noastre și cerem să ne asculte durerile și cu puterea ce este dată de la cerceteze de grad și să înlăture de la noi bolile sufletești și trupești, ca izbăviți fi platoșa bunătății sale, între săltări de bucurie să-i cântă. Bucură-te, mare mucenice!